Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and his... Din episoadele precedente. Oh, Budulai, haide să fugim, avem o evadare, da. Eu sunt gardianul și doresc să-l prind pe Budulai. De aceea m-am eliberat de la închisoare și îl vom prinde pe Budulai. Жека фашисту este în fașinie și продолжение acum s-a început. În sfârșit am evadat din închisoare și eu m-am pregătit foarte bine, mi-am făcut tatuaje și am ascuns niște bani foarte mulți. Deci ajung la din Antarctica, am ascuns o sumculiță cu 3 miliarde de euro. Numai că trebuie să fie 4 miliarde, dar nu putem fi E animale. E gheață. pauză. De ce m-ați chemat, domnule director? Am vrut să te întreb privind Salascofi și fratele său, de ce ai permis să ei să evadeze? Eu am încercat să-i prind, dar nu s-a primit. Ei fugeau foarte repede și erau 3, eu doar sunt 1. Dar l-am prins pe Golbi. L-am depărțit și am aflat ascultătoarea lor prin jungla din Alcatraz, în apropiere. Ei au s-a dus cu barca cu 3 motoare până acolo. Foarte repede au ajuns. Nu e de ajuns într-o asta. Părere de rău, comitetul nostru a decis să te ubalnească. A nemernicilor, cum vă puteți permite, eu sunt cel mai bun gardian. Asta pe dasca păciotă. Hai, du de aici și nu mai nerva. Da, am ajuns în închisoarea, adică am ajuns din Alcatraz, sunt pe urmele lui Budulai. Dacă scot pistoletul meu, hopa. Acum și-i voi căuta unde sunt ei. Eu am auzit că ei au ascuns un tainic aici, de pe roșilor scofe. Ei. Aici sunt foarte mulți bani, ce de bine. Ai, v-am găsit, nenorociților! Mâinile în sus, băia crujune! Rochivier, mâinile în sus! Ei. Oh, nu, cine este aici? Trebuie să... Так, fugiți, nenorociților! Mai lasă geanta! O, fugit, nenorociți! O, nu! Budulai și Culică! Fugiți, băi! Au! Le-a spart roata! И фуги дupă dânsii! Стоять, бояться! A, nu-i pot prinde! În sfârșit am fugit de polițistul acela nemernic. Da. În sfârșit am fugit de polițistul acela nemernic. Salut! Eu sunt Stroici cu Vitalia. Și am obosit atât, am pus de plită. Salut! Oameni buni! Cum vă numiți? Budulai mă numesc. Budulai? Toți fugiți de gardianul cel nebun. Da, ne facem de gardianul cel nebun. El vine! Ascundeți-vă! O să-l rețin! Fugi, Budulai, fugi! Eu sunt gardianul și acum struși Hleomar Nomar, asta te împușc. Ruchi vверх! De ce? Eu doar lapa pe Budulai! Acum și scot drabiara! Și bazeara! Ai, m-ai împușcat, în picior. Trebuie să terminăm această treabă, că de la început nu mi-a plăcut.